Salutări, oameni buni! Ăsta e al patrulea episod pe care o să vi-l postez astăzi. Ăsta iar și-a murdărit ciorapii. Cred că o să... În 5 minute o să mergem și noi acolo. Partea aia. Dar cu ăla Killer Pro ne chinuim, bă. Chiar mult. O să beau și eu acum iar apă. Mă scuzați puțin. Aoleu, 14 baterii la 100. Da. Hai să mergem o dată acolo. Hai o dată. Hai. Cred că o să merg eu singur aici, că s-a prea mult după asta. Oh my god! Era să cad! Și suntem mult mai aproape de apă. Fuck! Credeam că era o șarpe! Uite, vezi borgiana asta? Asta credeam că e un șarpe. Și aici s-a închis al patrulea episod, că nu mai am baterie. Mi-a făcut 14 baterie. Aruncă-l repede, Adi. Că o să mergem până acasă să-mi lași și telefonul să se încarce. Adios, oameni buni, îmi pare rău, vom filma mult mai mult, dar nu mai pot. Adios.